Mulțumesc pentru timpul oferit din ziua de muncă. Va fi foarte scurt, pentru că ce avem noi de făcut pe internet durează un minut. Am calculat că dacă suntem eficienți, așa rezolvăm problema. Despre ce e vorba? Pe www.unicef.ro, am intrat deja pe pagină, există un buton numit Donează. Iată, apăs pe el. Aici putem alege să facem o donație lunară de pe card. N-are rost să întreb dacă domnul Siriac are un card la el sau are rost. Ce culoare vrei? Dacă ar fi după mine, aș alege cardul bleu, cardul pentru fapte bune. Ăsta e cel pe care eu îl folosesc. Uite, îți folosesc ăsta, dacă îți place. Da. Ăsta e cardul pentru fapte bune. Bun. Este chiar cardul cu sigla UNICEF. Știm bine că putem să-l folosim și la fiecare tranzacție, când cumpărăm ceva, 1% din valoarea tranzacției merge de la UniCredit, de la bancă, direct către UNICEF. Dar pentru a face o donație lunară, oricine, cu orice card, poate intra pe internet de acasă, apasă pe butonul donație, apoi donație lunară, alege suma, vă las să o alegeți dumneavoastră. Păi, da? Sunt mai multe sume. Eu sunt de stânga, poftim. Așa, bun. Alegem, apăsăm pe suma donată. Practic, nu e nevoie de sume mari. E nevoie de sume pe care să le agreem a le dona către UNICEF lună de lună. O singură dată facem această completare de formular și apoi banca pur și simplu ia din contul de card în fiecare lună acea sumă. Pagina este securizată și practic te verifică să vadă că ai băgat datele corect. E o condiție să ai niște bani pe cardul ăsta, nu? Sigur că da. Mergem mai departe. Și ultima pagină, cea pe care completăm datele cardului. Vă rog. Într-un minut sau puțin mai mult poți să devii un aderent la acest scop măreț de a ajuta copiii care în orice caz o duc mai greu decât copiii noștri. Pentru acest lucru, pe cartul dumneavoastră, puteți să donați atâta cât nu numai vă lasă inima, dar și situația dumneavoastră financiară. Cu cât suntem mai mulți, cu atât copiii o să ducă ceva mai bine și în țara noastră. Vă mulțumesc!